Astăzi voi testa în dinamică valoarea alcoolului în aerul pur expirat după ce consum un pahar de Prosecco, evident după masă. Pornim de la 0 pentru a nu exista dubii. Zero. A trecut un sfert de oră de când am terminat paharul de Prosecco. Haideți să vedem ce valoare iese. (0,12 mg per litru). Am terminat acum 30 de minute de băut acest pahar de Prosecco. Haideți să vedem ce valoare iese. (0,03 mg per litru). Au trecut aproximativ 50 de minute de când am terminat acest pahar de Prosecco. Haideți să vedem ce valoare iese. Zero. Așadar, după 50 de minute, valoarea este 0.